Hei, salut, dragii mei! Sunteți canalul Anca Olimpia. Oh my gosh, vă mulțumesc că m-ați abonat la canalul meu și că am strâns 6 abonați din 4. Wow! Vreau să scrieți comentarii cu vorbiți, pentru că nu dau de voi cei 2 abonați plus. Pe ceilalți știu, pentru că sunt colegii mei sau prietenii mei, amici. Astăzi vreau să vă prezint, dar nu vreau să fac un video așa lung pentru că telefonul meu are ceva problemă și astăzi vreau să vă prezint repede un activator foarte bun. Nu mă refer la glicera baraxată, glicera baraxată este cea mai bună, dar vreau să vă spun, dragii mei, unul care nu este luat dintr-o farmacie, un activator. De la Dacu, este cel mai bun, deci am făcut acest slime cu el. Uitați-l, uitați-vă ce drăguție. Acesta l-am făcut de lipisolid. De lipisolid. Da. Și mâine sau mâine voi face un video cum să faceți un slime de lipisolid. Să vă și pe voi această rețetă. Uitați-vă ce drăguț slime am făcut din el. Și da, dragii mei, mai sunt cam așa acestea. Deci nu uitați să vă abonați la canalul meu, să strângem maxim la acest 4 like-uri, pentru că putea duce și eu mai departe canalul meu. Am pupat!